vedea ce mănâncă oamenii din diferite țări la micul dejun. Haideți să vedem care este prima țară. India, let's go. Oare ce mănâncă ăștia din India la micul dejun, bro? Oh, hopa, ia vedeți ce mănâncă ăștia la micul dejun, bro. Oh my god, curry. Ok, și această combinație de pâine, pori, ok. Uitați-vă, așa se prepară, mamă, frate, deci asta este un fel de aluat prăjit, gen, ce mănâncă indienii la micul dejun. Ok, nu știu cât de sănătos e aluatul prăjit, dar se numește pori. Uitați-vă, wow. În Africa de Sud mănâncă putupap. Oh, deci că acest putupap este un fel de terj de ovăz, însă este făcut din apă și din maize. Dar maize sunt cumva chestia astea de la porumb. Nu știu dacă sunt alea. Sunt alea, fraților, sunt gen fulgea de porumb din care faci popcorn. Deci că ok, deci poți să mănânci asta când vrei tu în fiecare oră și în fiecare moment al zilei, însă dacă îl mănânci de dimineață o să-l ai cu zahăr și cu lapte. Ciudat. Senegal. Oh, cafea. Bro, what? Deci ăștia că pun piper în cafea? Deci ăștia bagă cafea la... Ok, cafea la micul dejun, normal. Bă, dar bagă piper în cafea? What? Mamă, deși că este foarte iute. Cine ar fi crezut? Cine ar fi crezut? Și că îți dă foarte multă energie. Bă, corect, dar cafea iute. Morocco. Și că ăștia le place să mănânce mint tea, adică, cum îi zice, ceai de mentă, ok. Și iar niște lipidi astea. Uite, și bagă cu gem sau cu miere. Mamă, și câteodată poți să găsești una care este plină de morcovi sau dau chiar cu carne. Ok, deci ăștia practic mănâncă ceva normal. Pâine cu carne, cu ceai, cu gem, normal. Chickpea soup. Astea sunt cu năut, fraților, uitați-vă, în lablani. Nu, în Tunisia. Se numește lablani. Mamă, bă, dar ce mănâncă ăștia de dimineață, bro? What? Frate, de dimineață n-aveți și voi un nou, un ceva. Vreau, e prea ciudat. Ia, ba și un nou, bă, măcar atâta. Măcar atâta. Nigeria. People have fried bean cakes for breakfast. Au fried bean cakes? Asta înseamnă gen tort de fasole prăjit? Poftim? The main ingredients are black-eyed peas spiced up with dried chili, fresh onions, and fresh red chili pepper. Mamă, deci bagă cu chili, cu fasole. Bro, frate, nu vine să zic ce mănâncă oamenii ăștia dimineața, bro. Corea, ia să vedem. Corea. Banchan. Deci banchan, frate, sunt un fel de bufet suedez ăștia. Ăștia mănâncă mai multe chestii așa, câte puțin din fiecare. Uite, kimchi. Omleta. De ce faci dacă de omleta coreană? Am încercat și eu să fac și mi-a ieșit. Adică e destul de simplu să faci o omleta de asta coreană dacă și mie mi-a ieșit. Adică o bagi în tigaie și uitați-vă, tot o rulezi așa. Uitați-vă, vedeți? Gen tot o rulezi, o faci așa un fel de ruladă din omletă. Și este super simplu și după tai așa. Ia uite, jeon, care este un fel de... Deci avea acolo legume marinate și jeon, care e un fel de clătită. Japonia, hai că aici sunt curios. Ăștia niciodată n-au dat greș. Mamă, ia vede și bine arată aici, cică supă, somon, orez, gen sushi. Bro, Jamaica. Cică ăștia mănâncă pește și aki. Este ceva fruct exotic. One more tiny detail, it's kind of illegal in the US. Și este ilegal în Statele Unite. Fructul ăsta pe care mănâncă ăștia din Jamaica, de ce? It's mostly because the seeds are toxic. Deci știi că semințele sunt toxice. You can eat the flesh safely as bro, long as it's fully ripe.
better know the difference. Maybe the world's craziest breakfast sandwich ever comes from the Netherlands. Și că din Olanda, fraților, este cel mai nebun sandwich de mic dejun. They have sandwiches with candy sprinkles on them. Oh, shit, bro. Bă, dar oamenii ăștia de ce mănâncă așa ceva? Adică cum te simți? Na, când ești copil, nu pe așa, dacă când ești adult, bro, când mai îmbătrânești și tu, cum poți să mănânci pâine cu ciocolată la micul dejun, man? Și să te simți bine. Hey, it's just sprinkles on top of buttered bread. Hagelslag, as it's called. Hagelslag, uitați-vă, frate, ce sunt astea, bro. Comes in various flavors: chocolate, vanilla, and fruit. Ciocolată, vanilie. În Germania, hai să vedem. If you're used to just having a bowl of oatmeal. We're talking bread rolls, an assortment of cheeses. Uitați-vă, pâine, cârnați, brânza, ăștia în Germania bagă tare. Bă, mai bine decât, bă, știi ce face asta mai bine decât pâine cu ciocolată. What? Ia uite ce bine arată. Da, mă, da, până acum Germania, după mine, fraților, conduce. O să zicem, deci la finalul videoclipului ne dăm seama cine are cel mai șmecher mic dejun, dar eu zic că Germania e până acum numărul 1. Cafeaua, desigur. Oatmeal lovers, head to Finlanda. The traditional breakfast of this wonderful country consists of oatmeal they call puru. Puru. It's served with fresh or sometimes frozen berries, sugar and milk. Ah, ok, deci este terci de ovăz cu lapte, zahăr și fructe. The Italian breakfast Italia, ia, hai că ăștia sunt buni. Definitely not the main meal of the day. Poate și România aici, frate, eu sunt curios. They might grab a cornetto. Cornetto. Da, a croissant, dar asta nu e în Franța. With a sweet filling and a cappuccino. By the way, Italians usually only drink cappuccinos in the morning. And if you ever order a latte in Italy, you'll get a glass of milk. What we call latte in English is a cafe latte in Italy. Bro, deci fiți atenți. Deci în Italia dacă comanzi latte, îți dă un par de lapte, gen. Trebuie să comanzi cafea, lapte. Și italienii, în general, doar dimineața bagă cappuccino. Bă, cappuccino e bun, îmi place și mie. Muesli is enjoyed all over the world, but especially in Switzerland. Muesli în Switzerland. Asta e Austria, nu? Muesli consists of oat flakes, ia uite-vă. Muesli cu lapte. Usually mixed together. E bun, e bun. In Sweden, people Suedia. breakfast sandwiches called smörgås. Ok, sunt aceste sandwich-uri numite smorgas. It's a generously buttered slice of bread. Ia vedeți, o bucată de pâine generoasă dată cu unt. Și cu toppinguri. Poate să fie somon, poate să fie orice. Ia vedeți. Many people like it with hard-boiled eggs. Și că foarte mulți oameni, na, le place să mănânce chestia asta cu ouă fierte. People in Sweden are crazy about filter coffee. It tastes so good. Și le place foarte mult cafeaua filtrată. În Franța, ia să vedem, în Franța iar bagă ăștia pâine în ei, ia. Ia vedeți, fraților. Croissant. Cred că au și panu chocolat. Hey, did I nail it? Maybe put a little French honk on it. Croissant. Get yourself some plain bread and some butter and jam on top. Da, jam cu... Na, v-ați spus. Pain au chocolat. Pain au chocolat, că v-am zis eu, chocolat, credeam că e. The most common drink is coffee, but cafeaua, desigur. Juice instead. Însă unii oameni bagă și suc. Argentina, bă, frate, sunt deja la jumate, trebuie să fie și România aici. Ia uite, frate, ăștia bagă cafea cu patiserie, normal. Medialunas. Arată la fel ca croissantele, doar că sunt mai micuțe. Ok, deci că ăștia bagă foarte multă patiserie de tip dulce, da, deci o să facă produse de patiserie dulci și aici bagă tostada, gen dacă nu-ți place ție patiseria dulce, scrieți la comentarii dacă vă place patiseria dulce, eu ador. O să bagi o lipire de asta, tostada se numește. Da. O și suc de asta, portocale. Mexico, doamne, aici faceți să nu mergeți niciodată, vă rog eu. Vă rog eu, deci poate acum nu o să mă înțelegeți dacă nu o să creșteți mai mari, știți că în partea America de Sud, America de Nord, mutați. Chilaquiles. Mamă, dar ok, ăștia au mâncare bună. Ăștia au mâncare bună, fraților. Ia vedeți, pui de dimineață.
What? Cu orez, băi, what? Ia vedeți. Want something lighter? Mexico has awesome pastries. There's one that's shaped like a shell. And uite, patisteria asta calzone, nu? Stuck together. A Peruvian breakfast looks really exotic for those who've never been there. One of the traditional dishes. Bă, ăsta fried chicken, bă, ăștia mănâncă pui de la KFC. Ba nu, tacacio con cecina. It's basically roasted plantain with bits of pork. It's a popular type of street food too. The two most important things for Brazilian breakfast are bread and, not exactly a toughie, coffee. Ok, deci la brazilieni mănâncă pâine cu cafea. The favorite kind of bread for many Brazilians is the French roll, which should be generously buttered before eating and might be followed by a few cold cuts. Uite, și bagă și șuncă. Papaya. So don't be surprised to see them on your table when you travel to Rio. Colombians have dozens of cool breakfast recipes. În Columbia. Bă, ăștia v-ați știți că și la închisori, adică am zis că nu o să fie ceva fain, dar a fost ceva fain. Hai să vedem aici cum se descurcă. In Bogota, the capital, you can find changua, which is egg and soup with cilantro and stale bread softened in the broth. Mamă, changua asta arată mișto. Another hearty dish is a calentando, made of reheated rice or bean leftovers, served with sausages, avocado and eggs. In Costa Rica, Costa Rica. Rice and beans for breakfast too. Mamă, ăștia mănâncă orez cu fasole. Bro! What? Ce-i de regulă cu voi? Unlike in Colombia, Costa Ricans grill plantains. Uite, plantains mai mănâncă. Și s-astea, bar am un fel de mititei. Drinks are simple, coffee or juice. Cafea. Getting hungry yet? One more country where rice Malaysia is super common is Malaysia. The way they make it is really cool though. It's cooked in coconut milk and served with a variety of side dishes. Mamă, deci fraților, ăștia fac orez în coconut milk sau coconut oil. Ba nu, a zis că în coconut milk, adică în lapte de cocos. It can be a boiled egg, a cucumber, uite, și bagă cu anumite chestii, ce vrei tu. Un castravete, ouă, legume. Mamă, ia vedeți ce ouă. Wow, ce tare. Twisted pancakes stuffed with veggies. If any of that sounds yummy to you, Taiwan, mamă, ce tare erau ouăle alea. Try a Taiwanese breakfast at least once. Wash it down with a variety of warm soya milk. There's plain or black, which is milk seasoned with sesame powder and peanuts. Bro. A Hong Kong breakfast wouldn't be complete without its very own milk tea. It's all about the technique they use to brew it. The sock-looking cloth that filters it is really thick. When the black tea finally comes out the other end, don't forget to add some evaporated milk and sugar. Mamă, și-au băgat cafea cu lapte, cu zahăr, cu tot ce se bagă. Now, don't get this one wrong. If you see sausages, eggs, and roasted asta e România. Meat for breakfast, it doesn't mean it's an English breakfast. Take a closer look. See that rice? Sweet bacon marinated in brown. Mamă, deci acum ne dă indicii ceva. Bă, da, bacon, nu cred că e România. Bacon, a văzut acolo anumite legume, orez, dar noi nu băgăm orez, nu are cum. And a cup of hot chocolate. Și ciocolată caldă. Welcome to the Philippines. Filipine, aia ziceam, bro, n-avea cum să fie la noi. Cine bagă orez din viață? If you ever travel to Indonesia, don't miss your chance to try some black rice coconut milk based porridge for breakfast. Disclaimer, it's actually not black, it's more purple. It's called, I'm gonna try this, bubur ketan hitam. Bubur ketan hitam se numește chestia asta și este un fel de terci de orez negru, care de fapt e mov orezul, da? Așa îi se zice orez negru. Was I even close? This stuff is especially yummy when topped with sliced bananas. Mamă, ia vedeți ce bine arată. Băi, aș da acolo, băi. They also have papeda. Papaya thing made of sago flour. It's ce tare. sticky and looks like pudding or slime. People in Myanmar are used to eating a hearty breakfast soup called mohinga. It's bursting with flavor. It has ginger, fish paste, lime juice, chili pepper, cilantro, and onions. The soup's made with catfish and even has noodles in it. Mamă, uite, noodles, dă și ăștia bagă un fel de paste, nu știu ce se face la chitare. Ce e asta? If there was a contest for the biggest breakfast in the world, the Irish would take the grand prize. Ok, și acum de final, fraților, cel mai mare mic dejun în Irlanda. Ăștia bagă cel mai mult la micul dejun. Just think,
A traditional Irish Mamă, breakfast has uitați-vă. bacon, white pudding, black pudding, hash browns, fried eggs or scrambled eggs. Bro, deci ăsta are... Mamă, face asta cred că e prea mult, ești de bun. Bacon, cărnați, ouă, hash browns, de la ca la A McDonald's. couple of sausages, beans, and probably some fried liver. Bro, ficat, fasole. Already figured out Și aici s-a terminat. Fraților, scrieți la comentarii care vi s-a părut cel mai tare mic dejun. Mie, sincer să vă spun, ăla din Japonia. Ăla din Japonia mi s-a părut cel mai tare și pe ăla l-aș băga dacă ar fi să aleg să bag un mic dejun toată viața mea.